Pe mine mă cheamă Isabela și Pe mine e Carina, dar știau deja oricum. da. Eu sunt asta albastră și Carina este asta de Eu lângă sunt mine. asta care filmează. Ok, oh my god, ok, deci... Ia uitați-vă puțin la mine. U I A I U I A I U I A I. Eu fac asta pentru că Cafea, Carina. Așa, eu mă duc la aici. Yay. Bă, dar eu am 52. eu am 70 de lei. Și eu aveam 52. Și eu să... Fetelor, plecați puțin de aici, te rog frumos. Eu îl fac. Poate să curăț voma? Așa. Așa. Eu vreau să ies puțin ca să mă uit aici la restaurantul ăsta. Bună ziua! Aoleu, stai așa să fac repede pacientul. Opa, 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 opa. Eu mă duc să-l fac pe celălalt. Ca să știți, cu mine este foarte bine. Coffee. Ciuciu cafea. Dacă iau eu o cafea și o beau în fața ta, pleci? Hai să vedem ce să pleci. Isabela, asta e anomalie. Ce să fie anomalie? Ce Domnul ăla, Dumnezeu? de ce e închisă? Era anomalie. Vroia cafea. De-aia am zis ciuciu cafea. Eu sunt aici, eu scrie că eu sunt asistentă, da? Tot aia. Ok. Carina, tu ce faci? Bună ziua, doamnă. Am avut și aici un pacient care s-a lovit la cap și la genunchi și a trebuit să-i dau niște bandaje. Așa. Tu, Isabela, ce faci aici? Plecați. Bună ziua, sunt și eu un pacient nou aici. Plecați. Nu Da, sunteți și eu. pacienți. Vă dau afară, vorbesc cu domnul că eu sunt mai promovată decât Da. voi. Pentru că te-ai îmbrăcat Mai așa. promo- Păi pe mine m-a promovat domnul. Aleșinat ăsta. A murit ăsta. A murit domnul, a murit domnul. Isabela! Haideți, băgați-l pe patul de Eu spital. eu pe domnul, ok? Ce aveți nevoie, domnul? Sirop. Carina, tu ești siropul. De ce e geamul spart? Fetelor, veniți că e geamul spart. Unde? Vă. Ce geam? Pe Oh, geamul nu. Bine că vine doctorul. Ăsta. E Să spart geamul. Ăsta. Voi l-ați dat pe afară l-ați dat afară pe ăla care tot dădea la geam acolo? Carina, eram treabă cu ăsta. Isabela. Nici nu era unul acolo care tot dădea cu capul și ne-a spart geamul. Ba da, a venit. A venit înainte să facem video. Preferat meu. We have new supplies. Ok. Hopa! Yay! Nu, n-am bani. Să mă dea, am bani. Gata, am luat-o. Și ăsta. L-am luat eu pe toate. Nu am luat nimica. Bă, e anomalie. Fetelor. E anomalie. Ce anomalie? Ce? Nu Era faceți ăsta, voi uite. anomalie. Uite cum face din cap. Da, Zici că e fetelor. bad. Ce aveți? Nu faceți voi în locul meu. Eu fac. Dar Isabela, tu nu Afară, era din aici, start. că ăla zici că era bad. Afară, Mirna. Și tu, Carina. Ok. Get out. Bună ziua, da, mă scuzeți pentru Avem deranj. aici la 6 Afară. 6, 7, 8. Carina, ai văzut ăla? Da. Cine? Ce? La mine. Nu trebuia să mă uit. Era scary. Carina, știu ce să fac. Ce bine! Ce traumatizat este și pacientul ăsta. Și ăsta la Miruna, cine? dacă mai dai cu spray-ul ăla, vezi că-ți dau eu cu alt spray în cap. Care spray? Oh, ce faci iepurașul meu? Și că la Isabela o să-i spray. Ce faci iepurașul meu mic? Mai ce? Preferatul meu. Client.
Hai să vedem, îi dăm Sper că nu vrei la review. operație. O fi de rău, o fi de bine, o fi de rău, o fi de bine, o fi Cred că de sunt rău, ambele de o rău. fi de rău, o fi de bine. Apasă. Finalizăm, Ia ce mă, ce ia trebuie? Na, doctore, ce trebuie? Medikit. Doi. Medikit și Și încă o eu. chestie. Care n-ai mai găsit niște chestii scary? Numărul 2. Ai mai găsit niște chestii scary, Carina? Stai și mi-am uitat mouse-ul. Haide pe piluș, haide pe beluș. M-am lovit la picior. Lasă-mi că eu sunt. Mamă. Afară, get out, nu aveți voie la noi. Ne intoxicați. Ce? A venit domnul Țânțar. Țânțar? Negri. Ăla era puțin. Eu îi zic domnul Țânțar pentru că are ochii negri. Mai avea nevoie de o Carina, chestie. Nu mă așteptam să fie gata asta. Eu credeam că îți face bine singur. Bă, dar fă că mă poți, da? Camera 7 ori bine. Ok, haide Isabela, am venit. Camera 7 Am ori vin și eu. Da. 7. Sigur nu e anomalie, că știi că la camera 7 s-a întâmplat o anomalie. Da, monstrul Într-o acela. zi. Dar nu vedem Dar nimic știi- că face, dar nu vedem că facem nimic din cap. Ok. Vizitează pe cineva, o fată. Oh, hai să facem jocul. La ce cameră? Nu știu. 5. Ok, hai să facem jocul. Care n-ai ieșit din fața mea? Să-i dai așa în spate, că Ia, poate vreau să vine văd careva cine să dea la de tine. picioare. Mie mi s-a întâmplat. Păi de-aia zic, de-aia mă duc cu spatele. Fetelor, Poate nu te ia este cineva nimeni de la picioare. 5. Te Și ia asta bau-bau. vine să viziteze mama ei. Pe Fantoma. Poate te ia bau-bau. Mama, Bine că putea să te ia e bau-bau. terminat? Ce Iisus Să mă- să faceți acum? Bă, mi-e frică. Ia mă, Miruna aia. Bă, nu, că așa o să vină pe nevăzute. Vai, Miruna. Ce, mă? Ce-ai văzut, mă? L-am văzut pe Ce-ai monstru făcut, mă? miercuri. Ce ți-e frică? Ce are nevoie? Și mai De prostie de asta, de 7%. tremur de asta. Haide, ia-i. 6-7. Te închid, dar Miruna, te-am închis aici. În caz că... Tati, mă închin la tine, mă închin la tine. Miruna, a venit tatăl Isabelei, ia uite. Eu nu o să-l vezi. Tăticul meu. Tati, mă închin la tine, mă închin. Bună tatălui Isabela. Bună, dată Elisabelei! Pa, tati. Ahoi să trăiți. Bă, mi-e frică, Miruna, mi-e frică. Miruna, Dar știi că el se întâmplă. Bă, Miruna vine să ne mănânce. Nu. Na, Bă, vine să ne mănânce. Ce faci, tată? Du-te. Isabela, vezi că te mănâncă pe Du-te. tine, te mușcă. Du-te, ridică, du-te. Ăsta este în pat cu prostia asta. Cum se chema? Cu Geanta. Ba. Bă, asta a venit cu geanta după el. Păi așa e, tati. Tati mereu vine cu foi de la muncă pentru mine ca să desenez. Miruna, ia tu aia, o galbenă. Da. Eu am luat bandajul. Dar cine a luat, măi, cafeaua? Vreau și eu o cafea. Și Așa, eu dacă vreau o mi-ai luat cafea. ceva și nu ai nevoie de el, Și vreau De mai mult decât tine. eu am 30. Eu am 35. Eu am 30, am nevoie mai mult. Chiar ai nevoie, bro. Bună, Isabela. Da. I want to check in as a patient. Te concediezi. Ok. Cum te cheamă, bă? Te-am lăsat fără Ce nume cuvinte. ai? Ce faci, fată? Cum te cheamă? Da, îmi pare rău că a murit. Uite, Isabela, Isabela ți-a vindecat tatăl. Isabela ți-a vindecat tatăl. Pa, tati, te iubesc. Pa, pa, goodbye. Sigur nu a făcut vreo boacă, nu? Nu. N-a făcut. Și dacă a făcut, e vina ta. Da, Că e tatăl tău. da. Sau poate a venit infractor rău, tati. Da, Există mai mulți oameni la fel ca tati. da. Și aia se numesc anomalii. Bă. Anomalies. Los niños. Carina, La survival. Carina, eu am 5, Carina acum am 20.
Când Și nu pot să... Eu am... Nu pot să ai 20 pentru că mai devreme zice că e 35. Nu ți slăbește atât de repede. Uite că poate da. Bani. Eu! Nu, vreau eu ca să... Bă, ce-ați crezut, bă? Ce-ați crezut? Pot să iau orice cafea într-o secundă. Da, eu așa să Dar te cine deschid a aici. spart geamul? Avem un pace la ora 8. La ora 8? La ora 8. Cine a spart geamul, îl bat. Mirna. Hai. Jur Bă, eu mi-e că frică. dacă Eu nu nu l-am văzut pe ăsta aici. Eu dacă nu bat... Carina, ce dacă domnul este care- anomalie? Bagă? Bagă. Da? Una eu, una tu, Ia tu Carina. aia. Acum tu, Carina. Hai. Inima. Aoleu, faceți repede operația, da? Acum Că mai eu, are 35 la Mersi, haide. Eu nu pot repede. Tu, Carina, antibiotic. Antibiotic. Da. Pentru. Carina, Eu medicină. 18, 17, 16, Carina, ia mâna. 15, Bandajul. 3, Așa, gata. 2, Gata. 11, Gata, gata. Vine doctorul. Vine doctor Harlo. 8, Harlo, Harlo, 7. Harlo. Bună ziua, doctore Harlo. A venit doctor. Preferația voastră, da. Aha. Ele sunt urâte. Bună ziua. Ba. Ce zici? Afară. Unstable. Oh, Nu. Ai șută, eu să pot foto în camera. Mâine. Data viitoare când o să vină, cred că o să fie ceva. Mâine. Da, ne dați... Aoleu, știu de ce ne-a dat teaserul. Oh, nu. Ca să te terorizezi eu pe tine. E anomalii care o să ne omoară. Doamne. Pedro, Rânjitule, afară. Rânjitule? N-ați văzut și voi Oh ce my god. mici. Mama, e scary rău. Ăsta zici că este dintr-un joc de la... E Sigma. Din Backrooms, zici că e. Zici că e din Backrooms. Bă, ăsta e cam creepy. Ia să mă Te-ai uit un pic pe... terorizat, te-ai terorizat. Afară, te concediezi. Trebuie să mă uit pe cameră. Și eu mă uit. Nu, e anomalie. Stai, De ce mă, are? ca să văd și eu, Carina, dă-te să văd și eu. Ce are? Da. E anomalie. Urgențele siciole, papa. Și aici arată... Aici arată perfect normal. Urgență! Și că aici arată perfect normal. Asta e sasră. Afară. E gata cafeluța. Afară, chideți poși. Bă, Porțile. Miruna. E bebeluș. Ce? Uite. Mama, ești? Da. Uite bebelușul. În sfârșit și-a zis numele. Cum îl cheamă? Ratiu. Cine vrea să mai lucreze în plus la aici? Aici Nu unde? mai lucreze în plus. Uh, Mi-am luat teaser. Teaserul meu personal. Camera 7. Urgențele. Camera 7, Isabela, stai. Da, uitați-vă Mi-e pe să pui cameră. teaserul înapoi. Da. Da, să ne uităm pe camere, că pare și el cam creepy. Da, nu am Nu văzut. înțeleg. Carina, N-are vino că nimic. e un pic sas. Mirna, Carina e un pic sas. tu Vino, te câți rog. leuții ai? Câți bani? Am V-am zis de 3 de ori că eu o fac. Pentru că 100. vreau să mă- 184. Nu pare cam creepy, dar mie să... Unde ești, Carina? De ce i-au omorât-o? N-am omorât. Ițar. N-am dat degeaba la el. Ce faci, tati? A venit tatăl Era Isabelei anomalie. azi. Da, Tati. Isabela, tatăl tău e un fals. Ba nu, Ba, faci. Carina, e anomalie? Tati. nu știu. Să-ți Carina, fac uite-te pe astea. camere.
Stai un pic. Și lăsați-mă și pe mine, că mai am 65%. Nu e anomalie. Eu cream că trebuie să Camera avem 5, un fals. urgență, tatăl meu trebuie să fie făcut, că dacă nu mă supăr și vă concediez. Așa și? De unde e atâta viață? Eu am 23. Carina, nu știi cât am eu. Carina, nu știi cât am eu. Dar vedea 5. Păi oricum. Carina,